Să trei băieți sunt falemă și să ne jucăm Five Nights at Freddy's 2 Multiplayer. Deci haideți să începem. Deci dăm pe play. Ne pregătim așa. Dăm pe lobby 1. Văd că e un minigard, cum s-ar spune la mine în cartier, și noi o să fim toilet buni, așa că haideți să-i dăm start. Aș vrea să dea și ăsta start. Nu știu ce face. Dă start. Dă start o dată. Sta pe telefon până asta de start, că e nu știu. Să ne facem bănuțe, înțelegi? Haide să începem! Ce-mi trimit prietenii de ăștia noaptea? Andrei! Ce prieteni am? Îl mai știți pe domnul ăsta? Sau pe doamna asta? Oh my god, o ce bun! Uite-mă pe mine! Stau chill! Când pleacă și Freddy, sas Freddy, plec și eu. Uite, mi-a plecat fast. Ia vezi, trupa misterelor. Oh my god, nu intrăm. Bam! Dar noi intrăm. Asta e perspectiva minigardului. A intrat Bonnie acolo. Uite-mă aici pe mine. Acum putem merge în camera aceasta. Putem intra în ventilație. Stai că nu văd timpul aici, că este webcam. Hai! Bun. Și... Bă, vă stai mă că vă sparge timpanul melodia asta și mai m-a auzit să moară Jacksona. N-am văzut. Bă, de ce melodia asta, bă? De ce mai joc jocul ăsta? Papu cum eu. Uite-mă aici. Oh my god, uite-l pe KFC. Wow, ce m-am spairat și eu. Oricum, dacă vreți, în următorul videoclip o să jucăm și FNAF 1. Dacă vreți, dacă să strâng cel puțin 2 like-uri, o să ne jucăm și FNAF 1. Sezonul viitor. Să fim magle. Să așteptăm un player acum. Oh my god, vezi bună, m-a intrat un player. Player 31, 34. Wow! Hai să vedem dacă mai intră unul, că nu sunt ready, pentru că trebuie să fie cel puțin un night guard ca să fie ready. Deci copchile, tu nu mai da ready. Sus, Freddy. Sas. Oh my god! Haide bă, odată! Fă-te mă, mai... Dof, spif, scat, dof. Toilet bun.
Așa mă simt în Cloud Ranger Science. Hai. Uite-l pe KFC în spate! Oh, yeah! Hello. Salvă! Uite-o și pe asta aici, sub masă, bă, voi ați văzut-o? LOL! Hai gândi să plec eu. Ha, bă, da, bă! Nu mai rădui, nu. De ce lafră? De ce? Nu poate. Frate, eu să stăcem cu masca, dă... Skype, hai să vedem. Mai știți Skype-ul? I've come to life. Hiya! Salutare, eu sunt Chica, sunt tipul Chica. Sau da, stați cu mine, ce aveți? Uite, nu merge. Hai să ieșim aici. Asta unde este? Hai. Muiau. Muiau. Bă, dar aici că zice... Scriem cu vă, Muiano. Dar nu e spate. Dă și pe Mangle! Mangle! Hello. Că mă uit în sufletul tău. Ia să vedem. Hai să vedem. Lasă-l suportă ăsta cu masca. Uși! Dacă v-a plăcut și acest episod, like-ul, abonați! La vedere! La